Domnului, dragile mele surori, sunt mamă de peste 40 de ani și cu drag mi-am servit familia și multă dragoste a fost și de la Domnul și copilul a fost un copil bun. La 4-5 anișori, când a început să citească și a fost cu mare drag să-i citesc din Biblie. A crescut în biserică, s-a făcut măricel, s-a făcut mare, e lângă Domnul și mulțumim Domnului pentru că suntem mame. Dragele mele, pentru deschiderea sabatului, aș dori să citesc un psalm care spune așa: strigați de bucurie către Domnul, toți locuitorii pământului, slujiți Domnului cu bucurie, veniți cu veselie înaintea Lui, să știți că Domnul este Dumnezeu, El ne-a făcut, ai Lui suntem. Noi suntem poporul Lui și turma pășunii Lui. Intrați cu laude pe porțile Lui, intrați cu cântări în curțile Lui, lăudați-L și binecuvântați-I numele, căci Domnul este bun, bunătatea Lui ține în veci și credincioșia Lui din neam în neam. Amin. Tot în deschiderea sabatului aș vrea să vă invităm să intonăm împreună Aparțin Regelui, imnul 255. Sunt un semn pentru
Venim înaintea ta, Tată bun, să-ți mulțumim din toată inima că ai fost cu noi în săptămâna care a trecut și că în acest început de sabat putem fi împreună cu tine. Îți mulțumim, Doamne, pentru toate binecuvântările care le revești asupra noastră în fiecare clipă. Îți mulțumim că Tu ai dragoste și milă și răbdare cu noi. Te rugăm din toată inima în seara aceasta să cobori Duhul Tău cel Sfânt asupra noastră, să ne deschizi inimile, să înțelegem cuvântul Tău și să-L aplicăm în viețile noastre. Îți mulțumim pentru tot ce ne oferi. Ajută-ne, Doamne, să fim întotdeauna, să dăm dovadă de copii ai Tăi celor din jurul nostru. În numele Domnului Iisus Te-am rugat și îți mulțumim. Amin. Bună seara și pacea Domnului! Bine ați venit la deschide sabatul la Brâncoveanu. Iată că în tumultul celor 6 zile a venit și cea de-a 7-a zi în care ne putem odihni, în care putem primi binecuvântarea lui Dumnezeu și în care ne putem bucura de întâlnirea cu Dumnezeu în primul rând și întâlnirea unii cu ceilalți. Se pare că una dintre cele mai frumoase expresii care există în mintea noastră, cea mai frumoasă articulare a acestor cuvinte, stă în expresia de-abia aștept să. Atunci când spui de-abia aștept să, există ceva în mintea ta care nu-ți dă pace și nu-ți dă liniște. În sufletul tău există acea frământare bună, voioasă, frumoasă, că în curând acel ceva se va întâmpla. Atunci când spunem de-abia aștept să deschid sabatul, spunem de fapt de-abia așteptăm să intrăm într-o liniște și într-o pace specială, de-abia așteptăm să ne întâlnim cu frații noștri și de-abia așteptăm să pășim în dimensiunea spirituală a celei mai frumoase întâlniri, și anume întâlnirea cu Dumnezeu. După cum ați văzut, săptămâna asta orașul a fost foarte parfumat. A fost așa ca un tablou în care lipseau oamenii și predominau florile. Era un fel de întrebare care persista peste tot pe buzele tuturor. Ce se întâmplă oare? De ce atâtea flori, Edisa? Primăvara, în primul rând, ne aduce și flori, dar a fost o săptămână mai specială pentru că ne putem bucura încă, poate, de mamele noastre, de soții, de bunici, de surori și cred că momentele acestea au putut fi împărtășite în ziua de 8 martie. Când spunem mamă, soție, bunică, soră, ne gândim la familie. Și dacă, așa cum spuneam, tumultul zilelor ne trimite către aglomerație, poate că în această săptămână ne-am putut apropia de ceea ce ne poate fi mai drag, mamă, soție, soră, bunică. Așadar, dragile noastre, vrem să vă spunem bine ați venit în biserică ca să deschidem într-un mod special în această seară sabatul. Iar vouă, celor care ne priviți din casele voastre, vrem să vă spunem doar atât. La mulți ani și Dumnezeu să umple casa voastră cu binecuvântări. După cum vedeți, în spatele nostru sunt câteva din reprezentantele sărbătorii despre care am vorbit mai devreme. În bună parte, ele sunt femei, mame, bunici, soții, iubite și pentru că noi le privim sabat de sabat, ele se numesc surorile noastre. După cum vedeți, lucrurile se așează într-un anumit fel și aș vrea să vi-l traduc în această seară. Avem duete de fete și bunici. Iulia este cea mai proaspătă femeie devenită mamă în biserica noastră. Iulia Dascălu are un băiețel pe care îl cheamă Filip Dascălu. Filip Dascălu. Sora Marioara Maria este o bunică care își privește cu mult entuziasm nepoței. Cum se numesc nepoțelele dumneavoastră? Una se cheamă Sephora, Emma Sephora, și cealaltă se cheamă Timea Anemarie. Dar eu mai am și doi băieți, Andrei și Ștefan.
Sunt mândră de ei, este foarte greu, însă n-aș putea fără ei nicio clipă. Orice destăinuire de bunică începe în felul acesta. Haideți să vedem, Edisa, ce avem pe cealaltă parte. Aici avem și o mamă și o bunică. Tanti Olguța, pentru că eu așa vă zic. Este adevărat, așa este, sunt și mamă și bunică și... Ca să vă spun așa, deci am crescut 4 copii, 3 băieți și o fată, sunt mândră de ei, sunt și bunică, am și 3 nepoți, așa, mai urmează încă 2 și sunt bucuroasă pentru lucrul acesta. Ce frumos a spus urmează. Dacă spui că urmează, înseamnă că nu poți să le spui numărul, așa că nu le spuneți numărul, să nu greșiți cumva. Cum te numești? Tabita, diaconu. Și sunt mamă de fetiță de 1 an. Tabita este la concurență cu Iulia, pentru că sunt cele mai proaspete mămici din biserica noastră și tot nu ne oprim aici. Mergem la o mămică de gemeni, băieți și fetițe. Da, cred că eu sunt cea mai proaspătă mămică. Sunt mămică de experimentez această minune și binecuvântare din partea Domnului. De 4 luni și 2 săptămâni, sunt mămica Sarei și a lui Albert. Da, și soția lui Vili. Se spune că mama înseamnă primul acasă, mama de asemenea înseamnă primii pași și de asemenea mama înseamnă binecuvântarea pe care Dumnezeu a trimis-o mamei, pentru că și în Proverbe găsim scris că fiii se scoală și o numesc fericită, bărbatul ei se scoală și aduce laudă. Aș vrea, pentru că am ales acest sincron dintre o femeie tânără, o mamă tânără și o mamă mai cu experiență, mai trecută prin viață, aș vrea să se stingă luminile și să vedem care au fost începuturile acestor mame. Așadar, haideți să vedem pe cine recunoaștem în următoarele fotografii care vor urma. Cine credeți că este aici, din mamele pe care noi le vedem în față? Este sora Tianu Estera, alată ca o adolescentă, nu? Cam așa. Priviți-vă, sora Tianu. Câți ani aveați aici? Da. 30. 30, da. 30 de ani. 30 de ani. Hai să mergem mai departe. Aici ar trebui să fie... Nici nu știu. Nici eu nu recunosc. Cine ar putea să fie? Recunoașteți personajul. Da? Cred că este sora Olguța, a Zamfire. Ai așa adevărat? Este? Așa este. La 27 de ani. 27 de ani. Da. Arătați bine. Am ascultat din sală că cel mai bine râdea un Chiugicu. Unchiul Gicu fiind soțul, da. Bun. Și să mergem mai departe, o doamnă cochetă cu o prezență franțuzească aproape, nu? Da? Este vorba de, vorbim despre sora noastră, Maria, impunătoare, galantă, elegantă. În ce ipostază ați făcut fotografia asta? Eram nașă. Aveam 25 de ani. Da. Da. Cred că nașele sunt frumoase la 25 de ani. Vă stătea bine, să știți. E frumos. Hei, a trecut viața, nu-i așa? Multe lucruri au fost frumoase. Unele au părut că nu se vor mai termina niciodată și totuși s-au terminat. Altele au ars prea repede. Unele au avut un traseu pe care nu ni l-am dorit. Așa că aș vrea să vă întreb în seara asta. Spuneți-mi, pentru că aveți 45 de ani de căsătorie, 50 de ani de căsătorie, aș vrea să vă întreb, privind așa retrospectiv, privind în spate asupra acestei evoluții a familiei, spuneți-mi ce s-a stricat între timp,
când vorbim despre familie în zilele noastre? Ce îi lipsește? Ce i s-a luat pentru totdeauna? Aș vrea să fiu prima ca să scap de emoții. Ce i s-a luat familiei? Timpul. N-aș vrea să spun că este vrăjmașul nostru, pentru că este materia din care este formată viața și cred că s-ar supăra Dumnezeu pe mine dacă ar spune că este vrăjmașul nostru. Este un dar de la Dumnezeu pe care cu multă înțelepciune trebuie să-l folosim în creșterea copiilor, la locul de muncă. În general, al folosi cum trebuie, cu înțelepciune, cu chibzuință și așa cum își dorește Dumnezeu. Dacă mi-aș face o retrospectivă, cred că am lacune mari în folosirea timpului, cu toate că nu l-am pierdut în petreceri sau în statul la televizor. M-am ocupat exclusiv de familie, de copii, de mersul bine al copiilor, de educația lor, de statul de vorbă, de armonia în familie, de comunicarea cu soțul meu, cu toate că el e mai tăcut, mai lăsat la locul lui așa. Însă, ce vreau eu să vă spun, chiar îi spuneam băiatului într-o zi, uite, sunt mândră de voi, sunteți lângă Domnul și eu îi mulțumesc din toată inima, pentru că nu mi-a fost ușor, că eram două partide în casă, unul cu convingerile lui, celălalt așa, însă am reușit, acolo unde mi-a fost mai greu, să fiu ajutată de Dumnezeu și copiii să rămână lângă mine. Și spuneam băiatului, ți-aduce aminte cât timp pierdeam stând de vorbă cu voi? Și băiatul îmi răspunde, dacă noi suntem lângă tine și suntem lângă Domnul, a fost un câștig, n-a fost un timp pierdut. Da, mulțumim frumos. Da, se pare că timpul ar fi inamicul numărul unu al familiilor din zilele noastre și poate că dacă ar fi să descriem cum este familia secolului 21, probabil că ne-am regăsit cu toții aici și poate că dacă ar fi să fac un scenariu, ar fi cam acesta, venim acasă, poate între timp mai trimitem un mail, facem repede o mâncare, un pic de curățenie, poate mai ascultăm în fugă copiii la lecții, însă nu mai pierdem timpul de a sta de vorbă ori cu familia, ori cu micuții pe care îi avem și probabil că și spiritualitatea ne lipsește, mersul la biserică, credința, rugăciunea, sunt alți inamici ai familiei din zilele moderne. În seara aceasta, pentru că este sărbătoare, vom avea foarte mulți invitați. Următorul invitat, cel care deschide sabatul cu noi pentru prima oară în biserica noastră, este de asemenea un personaj feminin. Este studentă la medicină în anul 1, dar muzica este o pasiune mai veche. Vorbim despre Ingrid Iorgulescu și îi spunem în același timp, Ingrid Iorgulescu, bine ai venit să deschizi sabatul cu noi împreună la Brâncoveanu. Vreau să te întreb totuși ceva. La 20 de ani sau 19? Pot să vorbesc? Da, da. 20 peste mai puțin de 20 de zile. După ce treci de două decenii de viață, de experiență, spune-mi cum ai trăit acest 8 martie? Îmi amintesc că mereu am petrecut frumos 8 martie, mereu cu surprize, mereu cu flori, mereu cu o prăjitură și mereu cu timp de calitate cu mama. Ingrid nu a venit în această seară singură, a venit cu mama și ne-au pregătit chiar un moment special împreună, dar acesta îl vom asculta puțin mai încolo. În momentele care urmează, Ingrid Iorgulescu va cânta pentru noi și ne vom închina prin muzică împreună cu tine. Mulțumim, Ingrid, pentru că ai venit în această seară la noi. Mulțumesc și eu.
smerit în fața ta, Iisuse, vin să-mi dai în dar azi pace pe deplin. Cuvinte n-am să-ți mulțumesc, să-ți spun că te sub copacii goi.
început și să te întorci la cel ce te-a iubit atât de mult. Aripi, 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 zboruri de clăbuc, clipe călătoare către zări se duc. Să le arunce în găini reci. Aripi, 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 ce se duc pe veci. Clipele se duc, ieri a fost de mult și atâtea ceasuri grele tu în viață ai avut. Dar timpul lui trecut și să te întorci la cel ce te-a iubit atât de mult. Cerul, cerul, cerul te-a chemat mereu, sângera pe cruce. Ceasuri grele tu în viață ai avut. Dar timpului trecut s-o iei de la început și să te întorci la cel ce te-a iubit atât de mult. Ieri a fost de mult și atâtea ceasuri grele tu în viață. Timpului trecut s-o iei de la început și să te întorci la cel ce te-a iubit atât de mult.
Am terminat pe săptămâna asta treaba. Poate ai terminat și tu, cât de cât. Oricum trebuie să ne oprim când apune soarele. Bunica mea îmi spunea să nu mă mai iau după ultimul minut, acela exact când dispare soarele și atunci începe sabatul. Zicea că trebuie să ai toate gata, cu mult timp înainte și să aștepți sabatul, eventual cu cântece, cu psalmi, eventual cu nerăbdare. Dar ar spune cineva ce știa bunica despre alergarea noastră de astăzi, că nu mai ai timp de nimic și din contră, mai fur și din minutele de după apus. Acum sunteți la biserică și sunt foarte, foarte impresionată de faptul că sunteți atât de demodați. Să știți că e un compliment, pentru că acum trendul e să stai acasă și să dormi, că doar ești obosit, hăituit, dar la Biserica Brâncoveanu, unde sunteți dumneavoastră, veniți în casa Domnului să deschideți sabatul. Fiți binecuvântați pentru asta. Și, doamnelor, pentru că a fost 8 martie, pentru că a fost ziua femeii și luna aceasta este pentru femeie, femei care se aseamănă în timpul săptămânii parcă tot mai mult cu Marta decât cu Maria, vă doresc ca la fiecare apus, când începe ziua Domnului, să reușiți să puteți cânta griji, dureri, în sabat zboară. Mulțumim lui Dumnezeu! Sabat fericit! Într-adevăr, griji, dureri în sabat zboară. Mesajul ne-a fost transmis de Raluca Mătescu, realizator la Speranța TV, Dimineața cu Speranță. Un mesaj care cred că ar trebui să ne bucure că avem sabatul și binecuvântarea pe care o primim de la Dumnezeu în fiecare sabat. Fetele tinere au crezut că au scăpat de întrebări, dar evident că nu e așa. Fetelor, ați primit multe cadouri și vi s-au făcut surprize, numai cum avem și noi câteva surprize pentru voi sub formă de întrebări. Așadar, prima întrebare am să o adresez eu Iuliei, pentru că e prima de aici, din rând. Spuneam puțin mai devreme că timpul, într-adevăr, este un inamic al vremurilor noastre. Și totul se face pe fugă, totul se face foarte repede. Însă, cred că și familiile tinere sunt cele care se confruntă cu probleme în zilele acestea. Iulia, care crezi că ar fi un inamic al familiilor tinere în zilele acestea, în secolul 21? Eu cred că în zilele de azi, unul dintre inamicii cei mai puternici ai relațiilor este dragostea desăvârșită, acea dragoste care vine de la Dumnezeu, care este ca a lui Dumnezeu. Iubim, dar suntem egoiști, nu mai suntem responsabili, o iubire incompletă, ca să zic așa. Deci dragostea desăvârșită, dragostea dumnezeiască. Deci, poate că de multe ori nu mai putem spune că familia este locul iubirii. Dumnezeu a creat să fim împreună, iar acel împreună nu mai este de nedespărțit în aceste zile. Și euul fiecăruia dintre noi poate fi un inamic al relațiilor tinere. Poate că ar fi bine să ne întoarcem înapoi la acele principii biblice și poate că în momentul când vedem că familiile se destramă, poate că întrebarea ar fi nu ce să fac eu, salvându-mi căsătoria, ci ce îmi spune Biblia să fac pentru a-mi salva relația. Deci, euul este unul dintre inamici. Tabita este căsătorită de... din dragoste. Da. De aproape 4 ani. De aproape 4 ani, timp în care a reușit să facă primii pași, au și căzut, s-au ridicat, de obicei vezi să mergi pe o tricicletă. Dar, Tabita, pentru tine am o întrebare foarte, foarte simplă. Spune-mi, te rog, în cei 4 ani acumulați de experiență, de căsnicie, care sunt cele mai copilăroase motive din care vă certați? Păi, să zic unul cel mai des... Sunt acasă cu Naomi și Adrian este în oraș, cu toate că știu unde este, dar vreau să-l sun și... Nu răspunde. Nu răspunde. Este trafic, gălăgie, nu aude și
când răspunde, prima întrebare asta e, de ce n-ai răspuns? Și când aud că îmi zice, a fost gălăgie sau am avut telefonul pe silențios și nu l-am auzit, deja mă liniștesc și totul revine la normal. Când nu răspunde la telefon, intervine așa o, cum să-i zic, o tensiune, da. O neliniște spre ușoară iritare, da. E, acum să știi că, nu te incriminăm, nu te acuzăm de nimic. Majoritatea oamenilor pe care îi vezi în sală se enervează dacă nu li se răspunde la telefon. Stați liniștit. Asta deci, dezavantajul tehnologiei, nu? Că există telefoane. Un prim motiv a fost deja evaporat, scos din joc. Nu te poți certa din cauza asta. Dă-ne alt motiv. Păi, nu știu, altul... Mâncare. Cum i-ai gătit în primii 4 ani? Avem cam aceleași gusturi și ce nu-mi place mie, nu-i place și lui. Deci ne-am înțeles pe această direcție. Excelent. Deci lucruri... Bine certuri în familia ta, Vitei. Acum eu am să merg către Anca. Nu o să o întreb același lucru. Însă poate că uneori ne plictisim dacă nu ne certăm. Și ar fi totul prea banal sau obișnuit în familia noastră? Ce ar trebui să facem pentru ca relația noastră să nu fie o relație obișnuită, o relație banală? Ce trebuie să facem pentru a ține acel lucru ca o scânteie? Primul răspuns care vine acum și foarte rapid, faceți copii! Cu siguranță, și doi odată, cu siguranță, nicio zi nu o să semene cu cealaltă. Fiecare zi are dinamica ei. În fiecare zi învățăm de la puiuții noștri mici lucruri noi. N-aș putea să spun că am experimentat banalitatea sau obișnuința în familia noastră. Suntem o familie echilibrată, care facem tot împreună. Am prins ideea, este o idee ce promovează natalitatea. Să știți că asta e un subiect național chiar. Da? Dar este un subiect ce ține și de familie, dar să fie făcuți, cum se cheamă, să vină pe fondul ăsta normal, așa. Iată că ele au răspuns foarte bine, nu? Eu mă declar mulțumit și pentru că am prins câteva secvențe din ceea ce înseamnă viața familiilor tinere și din viața familiilor mai experimentate, nu putem să plecăm de aici, până când nu le punem o amprentă cu iz de dedicație din partea lui Vili Dula. Așadar, Vili, vino să ne explici câteva lucruri din punct de vedere muzical. Înainte de a cânta acest cântec, vreau să spun câteva lucruri legat de versurile pe care le-am scris. Am găsit un cântec deosebit, cu o sensibilitate aparte, și m-am gândit să fac o dedicație mamei mele, așa că mesajul din acest cântec este foarte personalizat. Este vorba de familia noastră, de cei doi frați ai mamei mele, așa... despre faptul că pe lângă zâmbetul frumos, de altfel, al tuturor mamelor, cel mai frumos zâmbet este al mamei. Nu contează mama cui este. Dar, pe de altă parte, și cu un glas, echipată cu un glas deosebit, sunt câteva elemente care personalizează acest cântec. Însă, gândindu-mă la evenimentul acesta, mi-am dat seama că pentru fiecare copil, mama lui are cel mai frumos zâmbet, are cel mai frumos glas, chiar dacă nu poate să cânte, are cea mai frumoasă trăire sufletească, chiar dacă, știu eu, trece prin greutăți și nevoi. Așa că, este valabil pentru orice mămică de aici și cu atât mai mult pentru mama celor doi copii ai mei.
dați-mi voie să-l cânt alături de soția mea. Deschid amintirea, privesc înapoi. Văd chipul tău, mamă, ce-mparte la doi. Printre jerbe de stele, tu ai locul tău. Un far de speranță pe tot drumul meu. Ai clădit pe degeaba, cu drag și senin, iubita mea, mamă, ești rostul de deși ai albit. Aștepți câte o veste de om împlinit. Prețioasele sfaturi, repere în timp. În lumea asta mică rămâi al meu nimb. Astăzi mama mă cheamă, mai vino pe acasă. Balsam pentru suflet, i-al mamei popas. Privire de înger cu glas minunat, mereu ai pus preț pe genunchiul plecat. Într-o lume ce uită să ardă de dor, rămânem cu toții al mamei odor. Primăvară de suflet ai înmugurit, e mama în cântecul meu. Are mama cel mai frumos zâmbet? Îl are. Are mama cel mai frumos chip? Așa este. Probabil că v-am trezit amintiri și am mers exact în locul de unde am început să privim și să deschidem ochii pentru prima oară, să dezlușim micile cuvinte, să facem primii pași. Să fie binecuvântate mamele noastre, soțiile noastre și voi toate din seara aceasta și care sunteți pe net, care purtați nume de femeie. Domnul să vă binecuvinteze pe toți, pe toate. L-am ascultat odată o emisiune la radio cu un tip care vorbea foarte frumos din Faptele Apostolilor. Să fi fost un apostol? Da. Va fi în această seară prezent cu mesajul său. Este vorba despre Florin Matei,
Are o poveste interesantă pe care cred că fiecare dintre noi am avut-o, sau poate că nu am avut-o. Când suntem tineri, adolescenți, suntem așa poate că uneori dezorientați. Căutăm, dorim ceva mai mult. Viața poate că nu ne-a oferit până în acel moment lucrurile pe care le așteptam. Și începem să căutăm. Florin Matei a căutat. Este dintr-o familie ortodoxă, dar cu numele. În perioada adolescenței, în căutările sale, a ajuns la Biserica Baptistă, la Biserica Evanghelică, a ajuns și la Biserica Adventistă de ziua șaptea din Popatatu. A fost interesant pentru el. A mers apoi la Biserica Învingători. Acolo a găsit niște tineri companioni. I-a plăcut și nu a mai plecat. S-a făcut și pastor. Iar după ce a terminat Institutul Teologic Adventist, a avut district, primul la Urziceni, apoi în Brăila, apoi la Florești, iar apoi Speranța a continuat și este la Speranța TV, realizează o emisiune, Adevăruri și Perspective, iar în această seară este prezent alături de noi să ne prezinte mesajul din partea lui Dumnezeu. Florin, am ocazia să te invit în această seară să spun din partea bisericii noastre, bine ai venit în Biserica Brâncoveanu. Mulțumesc mult, dar să știi că mi-e frică de tine. Știi de ce? Deci m-am așezat lângă Edisa. Nu. Pentru că el pune întrebări periculoase în seara asta. Așa că îi mulțumesc și stau departe de el. Am ales să pun cele mai dificile întrebări ca să-i răspund lui, pentru că și el timp de două ediții mi-a pus întrebări destul de grele. Așadar, Florin, mulțumim foarte frumos pentru că prin traseul tău, itinerarul acesta de cunoaștere și de descoperire a credinței în Iisus Hristos, ai ajuns în sfârșit și în Biserica Brâncoveanu. Florin va deschide cuvântul și noi vom asculta. Domnul să te inspire. Mulțumesc, amin. Bună seara și mă bucur să putem fi împreună în seara aceasta. Ocazie deosebită, ocazie de sărbătoare în care fiecare dintre noi ne putem bucura de cuvânt, ne putem bucura și unii de alții. Ca să putem înțelege Evanghelia și să putem aprecia pe deplin mesajul ei, cred că este important să înțelegem înainte de toate lumea în care trăim. Cred că paradigma s-a schimbat. Era o vreme când porneam de la Scriptură. Și Scriptura era cea care dicta mersul nostru, direcția noastră, fie că vorbim de familie, fie că vorbim de viața creștină în ansamblu. Cred că lucrurile astăzi s-au schimbat. Și anume, cred că trebuie să începem puțin de la ceea ce reprezintă lumea, mesajul lumii, situația lumii, pentru ca, înțelegând puțin lumea în care trăim, să putem ajunge spre Scriptură și să vedem cum putem implementa principiile Scripturii într-un mod eficient. Tocmai de aceea, în seara aceasta, o să încep cu partea negativă a lucrurilor. Sunt câteva prejudecăți pe care noi le avem în clipa în care vorbim de familia creștină. Prima prejudecată pe care noi o cultivăm de cele mai multe ori este aceea că ori de câte ori ne căsătorim și vorbim nu numai de vârsta fragedă a căsătoriei, 20 și mergând spre 30, 40, noi toți avem simțământul că atunci când ne căsătorim, căsnicia noastră va fi altfel, va fi diferită. Uitați-vă, vă rog, în lumea nu doar bisericească, uitați-vă și în societate și în clipa în care vă uitați acolo, vedeți extrem de multe probleme, nu probleme doar ale individului, ci probleme în viața de familie. Vorbim foarte mult despre violența domestică. A fost și o campanie în perioada aceasta la Europa FM și nu numai. Adică deja societatea simte că familia nu mai funcționează la fel. Și noi cei care avem informații avem următorul gând. Căsnicia mea nu se va confrunta cu astfel de probleme.
Eu nu voi avea așa ceva. Auzi de violență domestică, auzi de certuri, auzi de conflict, auzi de disensiuni, auzi de opinii diverse și te căsătorești crezând cumva. Căsnicia mea nu va fi el. Așa. E o problemă a generației din care fac parte și eu și fără să vreți faceți parte și dumneavoastră. Concepția postmodernă spune în felul următor că întreaga istorie este bună de aruncat la coș. Adică, ceea ce contează este istoria pe care eu mi-o fac și dacă vă uitați bine la tinerii de astăzi, veți vedea că ei desconsideră ceea ce părinții noștri, ceea ce mama mea, tatăl meu, au agonisit și încearcă să îmi ofere. Generația noastră nu se mai uită spre generația părinților, cu admirația cu care alte generații s-au uitat. Nu mai există așa ceva. Eu pot să-mi fac istoria mea, eu pot să-mi fac direcția mea. Așa că istoria familiei mele e bună de aruncat la gunoi. Contează ceea ce eu cred și căsnicia mea va fi altfel. Să știți că e o prejudecată ce ne duce spre un drum înfundat. De ce? Căsnicile noastre ale tuturor, să știți că nu sunt cu mult diferite. Știți? Sunt autori, psihologi creștini, care spun că fiecare familie are ADN-ul ei. Ce înseamnă asta? Fiecare familie are anumite principii după care funcționează. Ceea ce funcționează într-o familie, de exemplu, s-ar putea să nu funcționeze în familia mea. Ceea ce funcționează într-o altă familie s-ar putea să nu funcționeze în dreptul unei alte familii. Fiecare familie are tabieturi, obiceiuri, modalități proprii de a-și rezolva problemele. Lucrurile astea nu erau cu mult timp în urmă. Ce se întâmplă însă în clipa în care noi plecăm la drum considerând că vom avea o căsnicie diferită? Vreau să zic că căsnicile noastre nu sunt diferite. Noi tot în lumea asta trăim, noi tot cu aceleași probleme ne luptăm. Fie că vorbim de creșterea pruncilor, fie că vorbim de timp, fie că vorbim de ce nu, de ceea ce se află în buzunarele noastre, adică în portofelul nostru, mai exact. Să știți că frământările sunt aceleași. E o prejudecată. A doua prejudecată și mers spre Sfânta Scriptură ca în felul acesta să ne apropiem de Scriptură. E un exemplu biblic, cel consider extrem de grăitor pentru situația noastră. Sunt în Luca, Evanghelia lui Luca, la capitolul 1 cu versetul 6. Este descrierea pe care autorul o face în dreptul unui cuplu și spune în felul următor: vorbind de Elisabeta și vorbind de Zaharia, persoane cunoscute, celor care s-au apropiat de Scriptură, spune versetul 6, amândoi erau neprihăniți înaintea lui Dumnezeu și păzeau fără pată toate poruncile și toate rânduirile Domnului. N-aveau copii pentru că Elisabeta era stearpă și amândoi erau înaintați în vârstă. A doua prejudecată. Observați, vă rog, ei erau neprihăniți, păzeau fără pată toate poruncile și toate rânduirile Domnului și cu toate astea n-aveau ceva. Ce n-aveau? N-aveau copii. A doua prejudecată sună în felul următor: dacă vom fi neprihăniți, nu vom avea nicio problemă în calitate de familie creștină. Important este un lucru, să fii credincios. Dacă ești credincios, nicio problemă din lumea asta nu te atinge. E, asta este prejudecata ce trebuie cumva demontată. Deși neprihănirea este trăită în raport cu Dumnezeu, și aici este frumusețea Evangheliei, rămâne o realitate cu care noi toți ne luptăm, și anume, neprihănirea nu ne garantează lipsa problemelor în familie. Dacă aș face un experiment bazat cumva pe sinceritatea noastră a tuturor, vă spun că rezultatele ar fi de 100%. Veți vedea că putem să fim oricât am fi de neprihăniți, și aici nu vreau să desconsider ideea de neprihănire, nu la asta mă refer. Putem să fim cât vrem de neprihăniți, dar să veți vedea, fie că ești neprihănit, fie că ești nelegiuit, în lumea asta tot vom avea probleme. Fiecare dintre familiile prezente în sală, în biserică, în seara aceasta și familiile celor care ne urmăresc, dacă ar fi să facem astăzi un sondaj, am ajunge la următoarea concluzie: toate familiile au o lipsă
Unii au copii, dar n-au bani. Alții au bani, dar n-au copii. Alții au copii, au bani, dar n-au. Și puneți dumneavoastră puncte, ce simțiți nevoia că lipsește. Ideea este că noi trebuie să ne obișnuim în lumea aceasta că neprihănirea, deși trăită în raport cu Dumnezeu, nu ne garantează neprihănirea aceasta că în lume noi nu vom avea probleme. Problemele avem, bun, și la ce ne ajută neprihănirea? Pe simplu. Neprihănirea te ajută să faci față altfel problemelor. Neprihănirea te ajută, în fața ochilor ți se deschide o altă perspectivă. Nu vă aduc sondaje că Adi mi-a zis 15-20 de minute, 15-20 de minute, 15-20 de minute, 15-20 de minute. De câte ori mă suna, 15-20 de minute. Gata, Adi, am înțeles, 15-20 de minute, sper să fiu de cuvânt. Nu v-am adus sondaje. De ce nu v-am adus sondaje? Pentru că sondajele sunt crude, iar ele spun în felul următor, că noi toți în lumea asta avem probleme. Dar ceea ce îți deschide perspectiva asupra lumii și te ajută ca dincolo de probleme să întrezărești speranță, și anume că în sfârșit o criză va fi depășită, este tocmai persoana lui Dumnezeu. Sondajele spun că acele cupluri în care persoana lui Dumnezeu nu este găsită, dar aici vă rog, intrăm și în biserică, că dacă ești în biserică în calitate de familie creștină, nu înseamnă că l-ai pe Dumnezeu, adică nu credem în automatisme, ci credem în felul următor: Dumnezeu îți dă speranța să crezi că în viitor, deși n-ai acum, ceva bun ți se va întâmpla. Trec mai departe. A doua idee este versetul 66 și mă apropii ca să fiu de încredere pentru Adi. Toți cei ce le auzeau, capitolul 1, deja copilul a venit pe lume, criza a fost rezolvată, intervine o altă frământare. Toate păstrau în inima lor cuvintele acestea și ziceau: oare ce va fi pruncul acesta? Vă dau citire din noua traducere a Bibliei, spune în felul următor: toți cei ce le auzeau le păstrau în inimile lor spunând: oare ce va deveni acest copil? Eu cred că asta este cea mai mare întrebare pe care o familie și o biserică și-o poate pune. Și anume, întrebarea este: ce vor deveni copiii noștri? Ce vor fi copiii noștri peste 5 ani, 10 ani, 15 ani, 20 de ani? Prejudecata este următoarea, și anume, a primit un mesaj din partea Domnului, este o naștere miraculoasă, cu totul specială, deosebită, va crește oricum în temere de Domnul. Niciun copil nu crește în temere de Domnul la modul automat. Mie îmi place mașina mea de spălat. Știți de ce? O setez, am aruncat de fapt hainele înăuntru, o setez în funcție de timp, în funcție de țesătura hainelor, 30-45 o oră, și știu că după o anumită unitate de timp mă duc, scot rufele, le întind și aia e toată treaba. Nu mă frământă mașina de spălat. Ce bine ar fi la fel și cu copiii. Să-i fixez și o jumătate de oră, 2 ani, 3 ani, 4 ani, să iasă cum ieșeau, cum spunea tata pe vremuri, produsul finit. Îl pune aici pe bandă, ieșea în capătul celălalt și aia e, produs de serie. Nu, ci cred că întrebarea cea mai importantă, și asta este și frământarea dumneavoastră în seara asta, este: oare ce va fi pruncul acesta? Oare ce va deveni pruncul ăsta? Avem mulți copii astăzi în biserică, prețuiți, valoroși, ne bucurăm de ei, însă eu cred că Dumnezeu astăzi vrea să ne punem această întrebare. Oare ce vor deveni copiii noștri? Și e un lucru foarte curios. Sunt studii care spun în felul următor, că în clipa în care ești preocupat de copii, din punct de vedere spiritual, studiu făcut în Statele Unite, când ești preocupat de copii, din punct de vedere spiritual, îți crește propria spiritualitate. Nu vreau să zic
în dreptul acestui aspect că e un mecanism ce funcționează de la sine. Nu la asta mă refer, ci eu cred că atunci când preocuparea vor fi copiii noștri și întrebarea oare ce vor deveni ei devine principală în viețile noastre, veți vedea cumva că e o altă metodă în care s-ar putea să vedem astăzi biserica redeșteptată cum nu am văzut-o de mult. Vă doresc un sabat binecuvântat, vă doresc familii fericite și întrebări care au de-a face cu viitorul, nu numai al nostru, al familiilor, ci întrebări care să devină frământare și preocupare. Oare ce vor deveni copiii noștri? Și când ne punem această întrebare pe care o pune aceste femei, veți vedea și noi vom fi altfel. Zâmbiți mult sabatul acesta și nu numai. Bucurați-vă de copiii pe care îi aveți. Bucurați-vă de partea feminină din viața dumneavoastră. Și mai ales, înainte de toate, un zâmbet în fiecare zi pentru cei pe care îi iubim. Amin. Am cunoscut un nume cald, tuios, așa de scump, de drag și de frumos. Copiii pretutinde ne-al știu și fără el pământul e pustiu. Trezește-ne suflet scumpe amintiri, aș vrea să le scriu pe lista de martiri. Iubire-i sacrificiu tot ce-i bun, un nume scump aș vrea mereu să-i spun. Stay.
Am cunoscut un nume calduios, mama, și poate că în această săptămână am avut ocazia să spunem mamelor, soțiilor, surorilor, vă iubim, fiți binecuvântate. Se spune că acum un an sau doi s-a făcut un sondaj, s-au luat câteva interviuri la niște copilași de la o grădiniță și au fost întrebați cine este mama, cum este ea și cum văd ei pe mama. Iar unul dintre băieți a spus că mama este cea care nu îi ceri, dar îți aduce luna de pe cer. Probabil că mama, într-adevăr, știe întotdeauna ce are nevoie copilul ei. Ea plânge când copilul ei plânge, râde atunci când copilul ei râde și de aceea, probabil că Dumnezeu a numit-o binecuvântată și i-a dat acest dar. De asemenea, despre Timotei, se spune. Apostolul Pavel spune despre credința lui Timotei că a fost moștenită de la mama și bunica sa. Așa că le putem spune în această seară, mamelor, fiți binecuvântate. Pentru că ne-am bucurat împreună și de mesaj și de cântec, de bucuria pe care o simțim împreună aici cu toții, ar fi frumos să și cântăm împreună imnul 344. Tatăl nostru, îți mulțumim în numele Domnului Iisus Hristos pentru dragostea nemărginită pe care ne-ai arătat-o dându-ne pe Fiul Tău ca să intre în familia noastră și în felul acesta să ne readuci în familia Ta. Îți mulțumim pentru că ne-ai dat mame, soții și fiice. Și te rugăm în numele Domnului Iisus Hristos să binecuvânți pe mamele noastre cu fii respectoși, iubitori și care să aducă bucurie mamelor.
te rog să binecuvânți pe soțiile noastre, cu soți de treabă, cu soți corecți, cu soți iubitori, grijulii, nu doar în preajma lui 8 martie, nu doar în timpul sabatului, ci zi de zi, în așa fel încât ele să fie recunoscătoare ție pentru darul pe care li-l dai. Te rog să binecuvânți pe fiicele noastre, cu tați iubitori, cu tați purtători de grijă, cu tați care să le înțeleagă și în același timp să le fie de ajutor ori de câte ori este nevoie. Te rugăm să ne binecuvânți ca biserică și să faci ca harul tău să fie cu noi cu toți. Amin. Dragilor, am început sabatul acesta scoțând în față pe surori, mame, soții și fiice. Suntem atenți ca nu cumva să dăm slavă altcuiva decât lui Dumnezeu. Dar nu putem să nu ținem cont de faptul că Dumnezeu a ales să ne dea ilustrația puternică a dragostei sale prin imaginea mamei. Poate o mamă să uite? Nu putem să neglijăm faptul că relația pe care Dumnezeu dorește să o aibă cu noi este asemănată cu relația unui bărbat cu femeia lui, cu soția. Și din acest motiv nu putem să nu dăm atenție acestui subiect și acestor persoane și personaje nu deosebite, foarte importante în viața noastră. Aș dori, în încheiere, să vă las un gând în plus față de cele spuse. Poate că este o repetare, vom vedea. Căci pentru mine a trăi este Hristos și a muri este câștig, zicea Pavel. Și ar fi frumos dacă nu doar am zice, și ar fi și experiența care ne caracterizează pe fiecare dintre noi. Ceea ce vreau să vă spun în această seară este: trăiți în Hristos și sunteți în suburbiile cerului, la marginea cerului, gata să intrați. Între voi și împărăția slavei și țara slavei este un zid subțire. Doar atât este între noi și împărăție când trăim în Hristos. Este doar o călătorie de o oră până în Canaanul ceresc, țara făgăduinței pe care o așteptăm, în care Florin nu va mai avea dreptate. Dar acum, din păcate, are. Sperăm însă că lucrurile se vor schimba curând. Fie ca harul lui Iisus Hristos să fie cu mamele, soțiile și fiicele noastre. Fie ca harul lui Iisus Hristos să fie cu fiii, soții și părinții lor, doamnelor din sala aceasta și de pe internet. Fie ca binecuvântarea Domnului să ne însoțească și să avem un sabat, nu doar cum l-am început. Domnul cu noi cu toți. Amin.
vrut să fii fericit printre oameni. Glasul-e tău să răsune duios. Poți să te îmbraci cu lumina ca un astru frumos. Poți să împarți haina ta cu oricine, să fii cinstit în orice zi. Tot vei fi ca norul ce trece, dacă în viață nu știi a iubi. Drumul spre lumea dintre stele azi trece prin și
Amin. Am pus punct în această seară pe o idee care ar trebui să intre în casa fiecăruia dintre noi atunci când vom pleca de aici. Drumul spre fericire este scris de dragoste. Familiile se mențin prin dragoste. Reconcilierea se face pe baza dragostei. Capacitatea, puterea de a continua în ciuda obstacolelor se face tot din dragoste. Putem să avem orice, oricând, oricât. Dacă nu suntem în stare să iubim fără niciun interes, nu vom putea să avem niciodată liniște și familii fericite. Să ne ajute Domnul pe toți ca împreună cu El în familia noastră și cu dragoste să ducem o viață frumoasă. Mulțumim că ați fost cu noi astăzi și ați văzut cât de repede trec clipele frumoase. Bănuiesc că și voi, dragile noastre, cele mai tinere, v-ați încântat atunci când ați zis ce frumos, m-am măritat, lucrurile sunt atât de frumoase, o să fie atât de fain în viața asta. Și v-ați uitat așa în stânga și în dreapta și ați tras așa puțin cu ochiul și a zis, a cam albit, am atât de mulți ani înainte, nici nu vreau să mă gândesc. Cealaltă s-a uitat, Anca, și a zis, n-are riduri, dar oricum se vede așa puțin. Și zici, ce frumos o să am înaintea mea, o viață frumoasă, sunt o femeie frumoasă, o mamă împlinită, dar nu uitați că timpul trece, trece și așează. Dacă nu vom avea în viața noastră frumusețea aia, care să ne înfrumusețeze nu doar fața și chipul, ci să ne înfrumusețeze pe noi ca oameni, familiile noastre, bisericile din care faceți parte, nu avem nimic. Vreau să vă propun o surpriză în seara asta. Atât și dumneavoastră, cât și lor. Haideți să vedem ce ar însemna peste ani mamele cele mai tinere de astăzi. Vă rog să priviți. Iulia, dacă ar trece anii, da? Să mergem mai departe. Anca. Și iau-o și pe Tabita. Dar nu vă speriați, știți de ce? Mai atât de mult până atunci. Așa de mult mai e până atunci. Dragilor, fără să vrem, fără să ne dăm seama, trecem. Pierdem din frumusețe. Dar dacă ne rămâne dragostea, dacă ne rămâne bucuria aia de a trăi frumos în viață, ce are a face un rid aici sau aici? Bunătatea face totul într-o viață de om. Mulțumim că ați fost cu noi în seara aceasta atât de târziu. Vă mulțumim vouă care ați fost pe internet cu noi și ne bucurăm de fiecare dată că ne lăsați să pătrundem în casele dumneavoastră. Nu dorim să vă facem adventiști. Nu vorbim să vă chemăm spre ceva mistic. Dorim doar să înfrumusețăm viața dumneavoastră. Să simțiți că mâine va fi diferit decât astăzi. Dacă nu aveți o biserică, căutați-o, pentru că aveți nevoie de dezvoltarea vieții spirituale. Ajunge săptămânii în cazul ei. Îmbunătățiți-vă viața. Căutați o biserică. Și dacă o veți găsi, aflați în ce constă dragostea lui Dumnezeu. Vă mulțumim și dumneavoastră, celor care ați fost prezenți în sală. Mulțumim și pentru mesajul pe care ni l-a transmis Florin Matei în această seară. Mulțumim, Ingrid, pentru muzica pe care ne-a adus-o în această seară, alături de mamă, Greta. Și întotdeauna există acea relație specială de dragoste între mamă și fiică, iar în această seară s-a văzut acest lucru. Mulțumim și colegilor de la tehnic care ne-au ajutat în această seară și să știți că ne-au ajutat și cu imaginile acestea ultime pe care le-am văzut. Și haideți să pornim mulțumim la drum. Vali Bogdan, mulțumim Liviu Dumitraș, mulțumim Vicențiu Petreacă pentru ceea ce face, mulțumim Rareș Lazar pentru tot ceea ce faceți, este o echipă tare, nu se vede, dar tot ceea ce se întâmplă este datorită lor. Vă mulțumim frumos, băieți! Vreau să spun că haideți să pornim în această seară cu acel mesaj al dragostei pe care l-a spus și Adi și cu mesajul pe care l-a transmis Ingrid prin cântec și să nu lăsăm ca lucrurile rele, lucrurile negative care ni se întâmplă în viața de zi cu zi să ne copleșească.
Dar, totuși, ultimul gest copleșitor al acestei seri este oferit de bărbații care știu întotdeauna cum să se comporte în ziua de 8 martie. Haideți să vedem dacă ne-ai ști și nouă, invit pe băieți. Părinți și copii, în Iisus ne-ntâlnim, frumos de iubire ne spune spre alte mări. Am găsit ca pacea într-o rugă de seară. Rămâne așa de el Osana și popas printre heruvii.